Uite-l și pe săracul ăsta. Adevărat fată. Ce mă? Ce haine expirate ai pe tine? Nu mai zic de Adidas și ea. Mi-e rușine cu tine. Iar aberați viața mea. Ce-ai zis, mă? Comentezi? Da, mă, da. Haideți că astăzi revenim în forță cu o dramă de zile mari. Șocant, nu-i așa? Acum, data trecută, dezastru total, fraților. Axa, Luca, Albanezu și Andrei începea să mă scoată din ale mele. Parcă eram înapoi în cartier și era scandal între gropari, sândel și prăjiți. Și o să fiu sincer cu voi. În mod normal, nu mi-ar păsa atât de mult, doar că liniștea mea era perturbată și asta mă făcea și mai ciufut. Dar dacă ar fi să mă întorc înapoi în timp și să mai bag o fisă, i-aș lăsa să se șacalizeze reciproc. În timp ce aș sta cu o bere și o țigară și aș urmări spectacolul. Ce naibii că m-am învățat minte. Bine, că râdem, glumim, dar din păcate se mai activează un mini scandal pe acolo, între Emma și Alexa. Dar trecem peste că eu chiar nu am nicio vină și de data asta e pe bune. Dar până să dăm drumul la treabă, nu uitați că un like și un subscribe ajută enorm canalul și nu mai zic de hype că deja știți ce aveți de făcut, plus că e gratis. A rămas în picioare și pârla la YouTube. Da, și răspunsul la jocul de data trecută era Alex cu Adriana. Tragic. Acum, ca să înțelegeți toată istoria mea cu Emma, trebuie să ne întoarcem puțin în timp. Abia ce scăpasem din liceul Junglă și Albanezu nu apăruse încă în peisaj. Și cum se face că aveam un meci de basket după ore. Și eu, fiind mai prost de fel, îmi uitasem shortul de la echipament acasă. Gămieș. Și evident că le-au pe laur cu mine. Alex era prea putoare și nu avea chef să închid. Câte stații mergem, boss? Puțin, doar că trebuie să avem grijă. Ce mă? Când ajungem la mine, mă lași să intru primul. De ce, boss? Păi, frate, știi că am... Ia stai așa că o văd pe Emma. Cine, mă? Deci nu cred că se uită în coa. Boss, ce căcat aberezi, mă? Și da, fraților, era Emma cu o prietenă și se cam uitau în direcția noastră. Așa și... Băi, ești prost? Ce, mă? Mai are rost să zic ceva? Îți place de ea să înțeleg. Hai că te-ai prins. O, da, nebunule care ești. Nu înțeleg de ce te fac ăștia prost. Aiure. Oho, avem harneală. Da, pare că se uită spre tine. Așa și? Prost să mor, nu se poate cu tine. Ai talente? Ce, mă? Păi ce mai stăm? Hai să ne băgăm în seamă. Ce să facă eu, mă? Îți e rușine sau cum? Nebunule, stai așa, unde te duci? Te învăț eu, frățioare, ce și cum. Boss, mă faci de râs. Taci, mă, fraiere. Și normal că iau prostul și direct la fete. Fratele vostru nu știa ce înseamnă rușine, vă jur. Și evident că începe harneala aia ieftină. Că de ce nu vin și ele la meci? Că e păcat. Bine, că laur cu glume din alea, că prostul și-a uitat echipamentul, că e slab, că e inap. Ce să-i ceri? Gușteri de Constanța. Doar că, realizez și eu, fata stătea la 2 stații de tramvai de blocul meu și asta, în teorie, îmi oferea un anumit avantaj. Sau, cel puțin, asta credeam. Bine, de reținut, blocul lui mama, nu unde stăteam în cartier. Ce mă enervezi? Ce, frățioare? Îi place de tine, țărane. Te vai, ce bulan ai să mor eu. Așa și ce, te oftiști sau cum? De ce nu te bagi în seamă cu ea? Nu știu ce să zic. Boule, nu fi fraier. Vedem, mă. Auzi ce ziceai mai devreme să te las pe tine primul? Da, mă aștepți pe hol să închid câinele. Ce, mă? Da, frate, am Rottweiler. Ești nebun. Abia îl controlez ce ai și mie mi-e frică de el. Te aștept la bloc, fraiere, eu nu urc. Mă, ce naibii, nu fi fătălău. Dacă pui câinele pe mine, te nenorocesc. Da, mă, ce naibii, mă știi pe mine cu glume din astea? Și evident că n-aveam câine sau ceva, dar știam că e frică la fraier. Și după cum bine știți, fratele vostru nu poate rata o ocazie să șacalizeze. Și logic că las pe ăsta să mă aștepte la lift. Cât Sanchi, închideam eu câinele. Și direct, boss, fugi că a scăpat câinele. Ce, mă? Fugi, boule! Și direct, Laur era pe scări, mai să-și rupă gâtul pe acolo. Nu mai puteam de râs, fraților. Băiatul meu o mușcase de zile mari. Bine, că m-a luat la înjurături după. Ceva de speriat, da, până la urmă. Trebuia să o muște și Constanța o leacă. Acum, ce nu știți voi, este că aproape un semestru noi am învățat și după amiaza. Din păcate, condolențe pentru cei care trec prin asta. Este oribil. Și ocazional mă mai întâlneam cu ea în tramvai. Nu neapărat că vorbeam cine știe ce, dar ne intersectam privirile. Până într-o zi, când eram în curtea din spate cu Alex. Prostule, dar chiar așa mă lași singur în bancă, ești nesimțit? Dar ce vrei, boss? Lepră infectă, mă trădezi, Stai că vine Emma spre noi. Așa și? În sfârșit ce a făcut curaj să vorbească cu mine. Tu chiar crezi asta, viața mea? Păi
normal? Bună, Remi, bună. După ce se termină ora asta, mergem împreună spre casă? Da, de ce nu? Ultima dată te-ai prefăcut că nu mă vezi. Am zis să nu fiu bădăran sau ceva, știi cum e. Ce mă? Stai că aproape te-am crezut. Nu e așa? Deci rămâne să ne vedem, da? Sigur, în față. Nu te cred, du-te dracu. Și direct pleacă Emma. Săracul Alex iar era în depresie. Vă jur. Boss, ce căca, mă? Ce? Când? Ești gelos, fata mea? Du-te, mă, dracu. Vezi, prostule, dacă nu stai cu mine în bancă, pierzi. Ha, mă, ce naibii? Frățioare, din păcate, trebuie să mă pregătesc, alea. Du-te, mă, în căcat. Ce să-ți fac, boss? Îți lipsește acel je ne sais quoi. Marș, sărane. Dacă vrei, îi spun de existența ta, ofilitule. Ce, mă? Nu cred că te cunoaște. Oarba! Noul joc de pe canal, ghicește personajul din imagine, cresc șansele să-ți apară comentariu un clip. Acum să vă văd. Na, mare bonus ce-am luat, vă jur, murea ăsta de ciudă și mai multe nu, perfect. Și da, într-un fel, o înțelegeam și pe ea. Era totuși seară, toți ciudații pe stradă, îmbinam utilul cu plăcutul, vorba aia. Și sincer, nu discutam cine știe ce, nimicul. Și ocazional coboram și o duceam până aproape de casa ei. Doar că într-o seară, fix când am coborât din tramvai, apare unul. Bună, ce faci? Uite, acum am ajuns și eu. Mergem? Scuze, el e Remi. Da, hai noroc. Adrian. Mă, ce naibii, că începe meciul. De ce ești sălbatic? Hai noroc, boss. Păi, mă duc și eu acasă. Deja? Păi, mă gândeam că mai stăm la o țigară. Meciul, mă. Da, mă, bine. Seară plăcută. Și da, fraților, m-am prins, vă dați seama. Era gagicăsul, clar. Și evident că mai târziu am vorbit legat de el. Și, ăsta era vecinul ei, poartă în poartă, vorba aia, se știau de mici și din păcate erau împreună de ceva timp. În alte cuvinte, o mare durere de cap. Dar cât de cât ați înțeles care era treaba cu ea și de ce nu înforțam nota. Plus că în perioada aia începuse și la mine drama cu Elena la școală și mi se cam luase, vreți să vă mint? Și știu că n-am vorbit despre asta, dar să vă explic totuși. Acum voi știți deja că nu-mi place să-mi complic viața. Și da, știu, Remi, în poveștile tale, am zis că nu-mi place, nu că nu mi se întâmplă să mă lovească variația fără milă. Există o diferență totuși. Oricum, eu aveam o semiregulă. Don't shit where you eat, că e tragic. Și deja știți că eu fusesem cu Elena în liceu, fata care m-a ajutat cu referatul la bio. Doar că ce nu știam eu legat de ea este că a încercat să fie cu Mișu. Feblețea ei, aparent. Asta se întâmpla până să mă întorc în liceu. Aparent, soția lui Boboc era într-o altă relație și cumva s-a încurcat cu Elena. Acum, aia a aflat și a început cu amenințări că ea face o prostie din aia mare. Doamne ferește! Plus, bonus, s-au luat la bătaie pe acolo. Abia le-a despărțit băiatul meu. Și până la urmă au decis de comun acord să rămână Mișu cu ea. Era mai bine pentru toată lumea. Acum normal că eu nu știam de asta. Și într-o zi, când mă duceam spre clasă, când intru, recunosc, am rămas puțin blocat. Elena era așezată pe Mișu în bancă și direct stânga împrejur. Asta îmi lipsea mie în viață și mai multă dramă? Bine, că săracii m-au sunat toată ziua, doar că fratele vostru direct în sala de calculatoare. Și sincer, nu-mi păsa atât de mult. Fiecare e liber să facă ce vrea. Era vorba mai mult de reputație. Păream ultimul lache dacă acceptam așa ceva. Alte vremuri, vorba aia. Doar că, din păcate, n-am scăpat așa de ușor. Și următoarea zi la școală, mare discuție cu Elena și Mișu. M-au băgat în ședință, vorba aia. Și da, am înțeles că el n-avea nicio treabă și ea s-a dus și s-a așezat direct la el în brațe. Și îl credeam, sincer. V-am mai spus, exista un respect reciproc. Doar că, pentru mine, era clară treaba. Fiecare pe drumul lui. Și data viitoare respectă regula. Don't shit where you eat. Dar, o să fiu sincer cu voi, nu m-a deranjat atât de mult că s-a întâmplat asta. Doamne ferește, eram puși de liceu. Și ca să fiu sincer, eu am cam ieșit în câștig. Deci, doar că ce a făcut Alex după m-a scos din minți, că, i-am povestit și lui faza. Da, frate, era de așteptat. Ce, mă? Știam de mult că e moartă după Mișu. Băi, ești prost! Eu am vorbit mai multe despre el când s-au despărțit. Și de ce nu mi-ai spus, boule? Bănuiam că asta se va întâmpla. Băi, ești nesimțit? Prostule, dar tu de ce te-ai combinat cu ea? Ce, mă? Știi că sunt leșinat după ea din clasa 5-a. Marș, că ești prost! Asta meriți, fraiere! Bă...
vă jur că în ziua aia am vrut să-l bat rău de tot. Fix asta merita, dar m-am abținut. Așa că să nu vă simțiți prost când l-am șacalizat pe ăsta la mare. Merita mult mai rău și albanezul era de acord cu mine. Și cât de cât ați înțeles de ce nu-mi plăcea să-mi fac dureri de cap, mai ales la școală. Eu v-am mai spus, noi locuiam acolo și mergeam în vizită acasă, vorba aia. Aici aveți comentariile din clipul anterior și nu uitați că avem și alt canal, Remi Gaming Zone. Haideți cu abonare și acolo, aveți link în descriere. Mersi, dar să revenim la ale noastre, că mă duceam spre școală și brusc o văd pe Emma cum urcă în tramvai. Părea mai tristă, ca să zic așa. Neața, ce faci, mă? Bine. Ce ai pățit? E supărată sau care bizu? M-a enervat rău prostul ăla. Iar a fost nesimțit albanezul. Ce? Și pe mine mă scoate zilnic din minți. Na, nu e ceva nou. Nu. Perfect, că sincer, nu mai am scuze pentru inepția lui. L-am prins pe al meu cu alta pe stradă. Ce, mă? Nesimțitul naibii umblă cu una de vreo 2 luni. Oho! Nu râde. Scuze, na. Stăpâne, lovește acum, nu mai sta. Ce vorbești, viața mea? E slăbită, stăpâne, plânge. Boss, slab ca de obicei, mă jur că n-am cu cine. Taci, mă, din gură. Nici nu știu ce să mă fac. Lasă-mă că trece, te stresezi aiurea. Eu chiar țin la el. Oh, nu. Mă, Remi, o să murim acum, gata, e sfârșitul. Adică, nimic nu mai are sens, s-a terminat. Ce prost ești. Hai să ne îmbătăm, vrei? Remi, și multă mâncare, aia e baza. Mă jur că n-am cu cine. Lasă că trece până te măriți. Nu mai mă fă să râd, te rog eu că am dragi. Auzi, știi ce fac eu când am nervi? Ce anume? Mișto de Alex. Of, mă jur că n-am cu cine. Este terapeutic, crede-mă pe cuvânt. Ce rău ești, mă jur. Nu mă judeca până nu încerci. Hai, mă. Și da, știu că era oportunitatea perfectă, dar deja eram pe felie cu încă 2 și na, financiar era mai greu. Nu mai zic de lipsa de timp. Și până la urmă ajungem la școală, doar că mă vede albanezul când intru în curte cu ea. Lasă-o încăcat de treabă, Jane. Neața și ție, naptule. Bă, dar nu te lași. De principiu nu, dar cu ce v-am mai greșit și în dimineața asta? Faci pe prostul cu mine? Depinde. Te bagi pe ea și n-anunți? Cine, mă, Emma? Da, prostule, ai uitat că stă aproape de mine. Marș, nu e vina mea că ești senil. Cum să nu? Dacă să-ți fie clar, nu. De ce ai zis la fată? Că părea supărată. Na, nimic. Țărane, ai întristat fata. S-a despărțit de gagică, sumă, lasă-mă în pace. Ce, mă? Da, și știi cum e. Dramă. Oarba, Jane. Căcat. Auzi, știi ceva? Gata. M-am mâncat în fund, să mor eu. Mă bag pe ea. Succes. Ești prea arogant, mă jur. Nu. De fapt, iar greșesc. Da? Mă mir că recunoști. Uit mereu că tu ești sub mine când vine vorba de vrăjeală la fete. Prostule, tu mereu uiți că eu îți știu peripețiile. Taci, nu sunt sifon eu, că altfel, va fi a mea. Oh, da. Ți-am stricat planurile? Nu. Păi hai, ce mai stai? Poftim? Să fie mai distractiv, să-ți dau iar mucu. Când mi-ai dat tu mie mucu vreodată, țăranofilii de viață? Spurcatule, ți-e frică, nu? Oh, da. Zi, prostule, te bagi și tu? Bă, na. O să fiu sincer cu voi. Iarăși, vocea aia în capul meu țipa, don't shit where you eat, dar pic la presiunea socială și accept. De ce nu? Hai să-l dovedesc pe albanezul. Acum, beleaua cea mai mare era faptul că Emma făcea parte din grupul divelor. Din păcate, fetele astea aveau cele mai scumpe haine, se considerau cele mai frumoase din liceu și aveau așa o plăcere sadică, ocazional, să se ducă la băieți și să-i facă sărăcii, etc. Au încercat-o și cu mine odată, dar na, nu prea le-a mers. Uite-l și pe săracul ăsta. Adevărat fată. Ce, mă? Ce haine expirate ai pe tine? Nu mai zic de Adidas ăia. Mi-e rușine cu tine. Iar aberați viața mea. Ce-ai zis, mă? Comentezi? Sunteți șufute. A fost reducere în IDM și ați ratat-o? Sau care bizu? Ia uite ce tupeu are. Eu nu aș comenta prea mult cu machiajul ăla expirat din Bucurobor. Vrei să-l chem pe gagică meu să te bată? Chiar te rog. De când ai așa tupeu? Aolă, ce ai făcut? Ce? Mamă, ai băgat kilul de ceapă în dimineața asta, mă jur. N-ai bis să mă ia? Școala lui Sândel, vorba aia. Dar putem spune că au început să mă lase în pace după faza asta. Da, și fun fact, până și Andrei picase leșina după ele. Săracu. Acum, din grup, făceau parte Dana, voi o știți din episodul 127, Dragoste și scandal la școală, Corina, Iulia și, evident, Emma. Sincer, nu am înțeles de ce s-a alăturat lor, că, ea nu prea avea harfe, fițe și figuri, dar era prietenă bună cu Dana. Și, din păcate, eu cu Iulia am avut o mică interacțiune, ca să zic așa, cu ceva timp în urmă. Să vă explic totuși. Voi îl știți pe Tommy din episodul 147.
Și dacă vă aduceți aminte, la sfârșitul clipului i-am spus că dacă vreodată are nevoie de orice, să mă anunțe că îi sunt dator. Și cum se face, că era weekend și primesc un telefon. O, boss, ce mai faci, mă? M-am întors și eu 2 zile și am zis să văd ce faci. Cum e pe acolo în armată, boss? Nașpa, frate, îmi pare rău, ce pot să zic. Auzi, am nevoie de ajutor. Sigur că da, păi se poate. Pe cine batem? Nu, frate, cu o fată. Iar în ce, boss? Vii la mine la bloc? Păi azi, mă? Da, frate, ce naibii, e urgent. Bă, nu știu. Remi, mi-ai promis. Bă, gamieș. Hai, te rog eu că este important și sunt în criză de timp. Aoleu, ce-mi faci tu mie? Ai promis, frățioare. Da, știu. Vă dați seama, ce puteam să zic? Căcat și mă duc la ăsta, la scară. Aia e? Da, boss, zi. Frate, o știi pe Iulia? Era în clasa A, în 5-8. Posibil, da, na. Și brusc îmi pică fisa. Iulia de la Dive. Oribil. Boss, ești nebun, nu te supăra pe mine. Ce, mă? Ți-ai găsit pe cine să mor? Are niște harfe fata aia? Ia vezi. Păi și știe de existența ta? Normal. Mă mir, sincer. Adică, păi, boss, știi cum e. Nu văd o problemă. Am înțeles. Mă duc luni la școală să vorbesc cu ea. Nu, frate. Păi atunci ce? Am un plan, frățioare. Oare vreau să știu? Îi trimit o scrisoare. Ce să faci tu, mă? Da, frate, așa e șmecher. Păi și de ce căcat ai nevoie de mine, boss? Păi știi, frate, ce trăiți arție? Ce? Că m-ai pierdut pe drum. Am nevoie să-i duci tu plicul. Băi, sigur că vrei să faci asta? Absolut. Bine, frate, văd cum fac luni la școală. Nu, la ea acasă. Du-te, bă, băiatule, că ești nebun. Așa e mișto. Personal, intim, romantic. Marș că ești bolnav. Dar ce are, mă? Mă, tu vrei să ajung la Bulău? De ce? Boss, nu ești întreg la cap. Ce naibii, mă? Hai, frate, te rog. Dar ce are la școală, nebunule? Am eu o imagine în cap. Așa, după ce îi lași azi scrisoarea, nici vorbă, nu mai visa, mâine mă duc eu cu un buchet de flori. Ești ciudat rău, frățioare, să mor eu. De ce, mă? Dar o cunoști măcar, ai vorbit vreodată cu ea. Normal, i-am făcut multe referate. Oarba. Citește și tu scrisoarea. Ce? Să-ți dai o părere. Mă omor, bossule, uite aici bași cuțitul în inimă. Hai, mă. Auzi, hai să te întreb și eu ceva. Zi. Și dacă îmi cheamă poliția, ce căcat fac? Dacă e ceva, vin eu și explic tot. Boss. Te rog eu, Remi, ceri și tu altceva de la sufletul meu, un rinic, jumate de ficat, ceva mai simplu. Frățioare, nu te stresa. Dacă e ceva, stau eu afară și, urc imediat. Nu pot să cred că îmi faci așa ceva. Mă spărgea emoțional, fraierul. Și iau scrisoarea să-i citesc inepțiile. Boss, ce naibii, mă? Ce, frate? De când se scrie dragustulea mea? Poftim? Ai greșeli gramaticale, tu? Șocant! De la emoții mă duc să o scriu iar. Vezi că ai scris aici, te vizitezi noaptea? Am vrut să scriu te visezi noaptea. Boss, mă sperii, sincer. Acum, nu mai știu exact ce a scris pe acolo, că erau multe greșeli. Da, șocant, culmea, de la un tocilar. Dar vorba lui, emoțiile. Și nu cred că exagerez, dar am stat 2 ore după el până a rescris mizeria aia de 5 ori. Au mai și scotea la imprimantă. Nu mai puteam, vă jur. Am zis, las-o așa și haida. Frățioare, uite-te la mine. Ești sigur? Da, mă. Dar de ce eu? Păi, știi, tu de fel ești mai nesimțit. Ce, mă? Adică n-ai rușine. Vezi că încep să mă enervezi. Hai, boss, te rog, ce naibii? Am zis că o fac, lasă-mă în pace. Așa te vreau. Vezi, dacă îmi cheamă poliția, te sparg dacă fugi. Nici vorbă, frate, stai fără griji. Vă jur, băia bun, dar deja mă scotea din ale mele. Complet. Și mă trezesc în fața ușii. Nu mă întrebați de unde știa adresa exactă, că, trecem peste. Eu deja mă gândeam că ori mă ia garda pe sus, ori mă rupe tasul cu bătaia. Și până la urmă îmi fac curaj și bat la ușă. Dar când iese Iulia, să fac infart. Aoleu! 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 Aduceți aspartardin! Aduceți extraveral! Wow, bună, Remi. Acum, când a ieșit, mă așteptam să fie îmbrăcată. Relativ vorba aia. Dar avea niște haine pe ea 80% transparente și atât pot să spun legat de asta. Da, bună, scuze de deranj. Absolut niciun deranj. Da. Dar ești bine? Cum să nu, evident. Eu încercam să mențin contact vizual. Era aiurea rău. Mă simțeam ca un ciudat din ăla care ți apare la ușă. Complet. E ok. Ce? Nu mă deranjezi. Da, super. Ce mai faci? Uite, alerg, fac favoruri, vorba aia. Ai ceva tu pe un tine. Ce? Să vii așa la mine la ușă? Stai că e puțin mai complicat. Noroc că sunt ai mei plecați, că te juca tata în picioare. Ce? Chiar mă simțeam singură. Vrei să intri? Ce, mă? Fumăm o țigară? Țigară? Stăm așa aiurea pe hol.
Stăpâne, ce șacal ești, îmi place. Ce mă? Dă-l dracu pe Tommy. Boss, ăla pleacă mâine, poi mâine. Intră cu fata, ce naibii? Rău nu zici. Remi, nu poți să faci așa ceva. Da, știu, este prietenul tău. Da. Stăpâne, n-asculta de ăla, că e prost. Ai și tu dreptatea ta. Să nu îndrăznești să faci ceva. Ce să mai, fraților, că nu mai înțelegeam nimic. Mă luase prin surprindere total. Dar câștigă bunul meu simț și dau scrisoare. Și fugi, tată, că nu era de joacă cu așa ceva. Trebuia să-mi plătesc datoria, vorba aia. A fost ok, boss? Da. Era acasă? Da. Ce, mă, ești bine? Da. Bă, mulțumesc frumos, frate. Am nevoie de o bere urgent. Fac cinste, boss, păi se poate? 1, 2, 10, pe acolo, am nevoie de multe. Băi, sigur că ești bine? Da. Nu pot să cred că ai făcut asta pentru mine. Nu ai nici cea mai vagă idee, frățioare. Nu o să uit vreodată asta. Cum să nu? Nu e așa că arată bine fata? Boss, bere, acum, în secunda asta. Slavă cerului că n-am făcut vreo prostie, fraților, vă jur. Dar, din păcate, la școală mă trezesc cu Iulia pe capul meu. I-a plăcut maxim scrisoarea. Zic eu foarte bine. Doar că prostul ăla de Tom i-a uitat să o se semneze și ea credea că eu am scris-o. Noroc că nu căuta ceva serios cu mine, dar când am încercat să explic că nu eu am scris așa ceva, nu mă credea. Am zis măcar scrisoarea să o dea înapoi, dar nu. Vă dați seama dacă se afla ce mișto urma să încasez? Doamne ferește! Da, și dacă vă întrebați, Tommy a încercat următoarea zi să-i dea un buchet de flori la ușă, dar a dat nas în nas cu tasul. Uf! Acum, cât de cât, ați înțeles și voi istoria mea cu Emma, divele, etc. Doar că de data asta, albanezul voia să trecem la nivelul următor. Emma, dar nu te-ai plictisit? Adică, nu mergem pe undeva? Nu știu. S-a plictisit de tine, fraiere. Mă, Remi. Știi că am dreptate. Repetentule, tu n-ai treabă pe undeva? Vezi că nici tu nu ești departe. Aia zic, du-te și pune burta pe carte. Aoleo. Așa o jucăm, bossule? Păi nu vezi că deranjezi fata? Da, cum să nu? Dar voi doi nu sunteți prieteni? Ba da, de ce? E fratele meu. Păi și atunci? Nu e cu supărare, stai liniștită. Exact, oricum e lezdreanța mea preferată. Bucilina mai ușor cu tupeu. Hai că mă strigă Iulia. Și direct pleacă Emma. Nu sunt sigur dacă a chemat-o cineva, dar hai să fim sinceri. O înțelegeam pe săraca. Prostule, dar tu de ce nu dispari? Nu era concurs, fraiere. Așa și? Vezi că dacă joci murdar încep și eu. Și ce o să faci? Nimic prea mizer. Îți chem băieții să-mi facă felul? Boss, respiră, cu ei razna. Mai du-te încăcat de fraier. Am plecat, marș. Jane, stai mă că glumeam. Dai o bere? Normal. Vezi că ai sclipirea aia de sandilou în ochi câteodată. Nu mai lua de bun tot ce zic. Da. Sincer să fiu, nu mai știai când vorbeam serios sau făceam mișto. Adică, eu câteodată o duceam pe Emma acasă cu tramvaiul și făceam stânga împrejur. Mă întorceam în bar și scoteam ochii lui albanezul. Că, de ce nu? Naibii să mă ia, că de câteva ore a venit și el cu noi. Lepra naibii se oftica teribil și a zis să-mi elimine avantajul ăsta. Bravo lui. Dar o să fiu sincer cu voi. Încă aveam vocea aia în cap care îmi spunea don't shit where you eat. Dar nici să pierd în fața lui albanezul nu puteam. Naibii să mă ia, că ne țineam de urât și la baie, să nu cumva să încercăm vreo manevră. Și asta chiar era ciudat, vreți să vă mint? Tot nu mi-ai răspuns la întrebare. Poftim? Te tot fofilezi. Stai că nu înțeleg. Hai să ieșim în oraș, știu eu un restaurant sublim. Viața mea, Mac nu e restaurant, ca să știi și tu. Marș! Da, mereu uit că ți-e place covrigul. Bă, de ești prost? Băieți, nu știu ce aveți, dar nu-mi place. Știi ceva? Ai dreptate. Păi da, Remi, fă pași să mă bei. Remi, ce? Cum să vorbești așa urât? E obișnuit, stai liniștită. Prostule, mă bea de mai multe ori pe zi, fraierul. Fă pași, că dacă ți ard o palmă te învârți. Uiți cine e campion anul ăsta sau cum? Campion la prostie. Vrei interdicție la apartament? Așa deci. Băieți, ce naibii, mă? Hai să lămurim treaba asta, nu vrei? Ți-au căzut în sfârșit bijuteriile? Marș! Nu-l băga în seamă, se încordează așa mai mult că ești tu. Dar nu vreau să vă certați din cauza mea. Stai liniștită, că el oricum e viața mea. Îți e sete, Emma? Nu neapărat. Albanezule, hai, marș la magazin. Nu te lași, prostule. Știu că-ți place. Și sincer, cam exageram amândoi. Aproape să ne luăm la bătaie, am putea spune. Jane, știi când ți-am zis să vedem care e mai bun la harneală? Gata, renunți? Eu zic că e cazul să te retragi onorabil. Băi, ești nebun? Eu mă gândesc la tine și la sufletul tău. Da. O să suferi când o să pierzi. Crezi tu? Știi că dintre noi doi tu ești cam fătălău? Sunt absolut convins. Da. Să-ți aduc aminte de Elena? O dăm pe din astea? Ce? Să-ți aduc aminte de... Gata, boss, scuze. Așa mă gândeam și eu. Cine te iubește, Jane? Nu-i așa, nebunule? Dar tot am dreptate. Acum, în felul lui cretin, Agariciu avea
Avea dreptate. Și nu legat de suferință. Mai degrabă de faptul că noi nu aveam limită la prostie. Și normal că iese ucenicul lui Orlando la înaintare, vorba aia. Ia să port eu o discuție cu fata. Ceva era suspect. Ia uite că a venit sărăcia. Bucurobor, ciocul mic. Ce zici, mă, nesimțitule? Vezi ca ofertă în cocor să nu le ratezi. Țăranule, tu nu știi de unde mă îmbrac eu. Second hand Germania? Prostul naibii. Emma, hai să vorbesc și eu ceva cu tine, te rog. Sigur. N-aveam chef de glume, vă jur. Câteodată trebuie să iei taurul de coarne. Auzi, realizezi și tu că eu cu albanezul, m-am prins. Zici și mie, ai terminat-o cu ăla? Adrian? Așa, cum l-o chema? Remi, o să fiu sincer cu tine, nu știu. Tot încearcă să se împace cu mine și Păi și ai de gând să... Sincer, cred că da. Perfect, am înțeles. N-am vrut să te super sau ceva, dar cred că o să-l iert. Vai, o să sufăr acum. Hai, mă duc să plâng. Scuză-mă puțin. Pe bune? Nu, calm, așa rămâne, ce naibii. Mai mergem ocazional acasă? Da, cum să nu? Vezi că mă bazez pe tine când sunt bat mort să mă duci în siguranță. Așa facem. Perfect. Și da, era fix cum bănuiam. Hai să fim sinceri. Împreună de ani de zile, vecini de casă. Imposibil să nu interacționezi zilnic și să reziști la vârsta aia. Doar că, evident, nu aveam de gând să-i spun asta lui albanezul. Lasă-l să se ardă. Și da, știu că e fix ce mi-a făcut mie Alex, dar există o diferență. El nu va ajunge să fie cu ea. Și următoarea zi după ce terminăm orele, boss, uite-o pe Emma. Da? Am fost băiețaș, ți-am arătat-o, eu mă duc primul, ca să fie clar. Da, frate, mi se pare corect. Ce mă? Nu mai, gata, mă retrag pentru tine. Așa, deci nebunule, ți-ai dat seama că n-ai nicio șansă în fața mea. Exact, câteodată trebuie să-i dăm cezarului ce este al cezarului. Îmi place când ești ascultător, nu-i așa? Hai că mă duc. Succes, boss. Mulțumesc, viața mea. Și se duce mândru cocoș la Emma. Mi se părea adorabil, vă jur. Doar că variația lovește și apare fostul, fraților. Bartai buchetul de flori, plâns tot și în secunda aia m-am încordat. Am zis că e clar, bătaie, dar șocant. Nu, că albanezul pleacă direct, onorabil am putea spune. Dar, scurt pe doi, Emma cu Adrian s-au împăcat. Da, ce să mai zic? Ghinion, frățioare, chiar îmi pare rău. Ia uite-te în ochii mei. Ce mă? Oarba că știai. Niciodată am dragi și eu, ești nebun, mă oftic pentru tine. Jane, nu te cred. Problema ta. Tu minți. Evident, bossule. Băi, ești nesimțit? Ce? De ce m-ai lăsat să mă duc să mă fac de râs? Pentru că te iubesc, viața mea. Sictir, prostule. Să te înveți minte, să-l mai șacalizezi pe Luca. Oarba că nu cred. Ți-am zis să stai cu minte. Prostule, ai trădat. Ți-am zis de la bun început că nu e ok cu fata. Lasă că te ține o minte, fraiere. Fac cinste, e clar. Mai multe ture. Cum să nu? Abia atunci poate încep să te iert. Ce drăguț. Lepră nenorocită. Gata, Pitbull, că te vindeci, promit. Șocant totuși. Ce anume? Să se împace cu așa lache. Știu, da, ce să-i faci? Pare pămpălău. Știi ce e șocant? Uimește-mă, că n-ai sărit la bătaie. N-ai cum, frate. Ce mă? Dacă eram cu ea, altă poveste. Dar așa, e aiurea. Wow! Mă uimești pe zi ce trece. Și tu ești mai prost pe zi ce trece. Lasă, Bosc, e mai bine așa. Păi da, n-am avut timp pentru noi în ultima perioadă. Lasă harneala că încă sunt supărat pe tine. A meritat? Zici tu? O, da. Acum, din păcate, rivalitatea asta s-a oprit doar pentru moment. Că o să mai avem o parte la balul final de absolvire în clasa 12-a. Dar să zicem că albanezul a cam ținut cont de șacalizarea asta. Și știți cum vă spun eu mereu, câteodată nu poți scăpa de variații. Așa că mai bine stai naibii la o terasă, bea o bere, un suc, o cafea și just relax, că oricum nu ai ce să faci. Acum normal că o să încep să lucrez la baron locali, ultimele 2 episoade din sezonul 2. Și da, stați liniștiți că o să avem și sezonul 3. Sper doar ca timpul să-mi permită să pot să vă aduc episoade mai lungi. Dar până atunci, nu uitați că dacă vreți să susțineți canalul, un like și un subscribe mă ajută enorm. Și încă o mică, mare problemă. Sper ca până data viitoare să-l împac pe Sandel, că după ultimul episod, fraierul a intrat în grevă. Căcat! Light up the fuse, no doubt. Same kid, new route. Skyline view when I zoom that sound. Every loss I took made the go more loud. Turn it up. Clock and grind like chrome and steel. Let's go. Talk slick, nah, I'm too real. Vision on tilt, mind on who will. I don't chase fame, I chase feel. Every bruise, every scar, every step I own. Put it on. Build this vibe, I made this tone. Didn't he look, didn't he?